Iată un hoț care încearcă să spargă ușa unei mașini. Bună seara, sunteți hoț? Asculta, eu nu neg că sunt oț, că grăblesc, eu nu neg. Deci confirmați că ați vrut să-l deposedați pe proprietar de bunuri? Asculta, eu nu neg că am vrut să-l delapidez, să-l să-i s***esc mașina, eu nu neg. Deci dumneavoastră recunoașteți că ați vrut să furați și nu aveți nicio mustrare de conștiință? Asculta, Domnul Iisus Hristos, apoi El nu a fost sfânt de acum. Cum spune și Biblia, la cartea și-i sfântă, bate și se deschidă. Poftim? Asculta, eu eram bat de la discotecă. Sunteți și în stare de ebrietate? Asculta, eu nu neg că sunt în stare de ebrietate, că sini, eu nu neg. Păi și voiați să urcați așa beat la volan? Asculta, eu nu neg că am vrut să mă